Accidentul s-a produs în jurul orei 23, iar din această cauză, pe cele două străzi s-au format ambuteiaje. La un moment dat, un Mercedes a ieșit de pe Eminescu, nu s-a asigurat, nu ce dat trecere, a tamponat Mercedesul a tamponat în mine, de la mine a zburat în Skoda cea de acolo, care mergea drumul meu. M-am născut în Cămaș. Martorii au confirmat spusele șoferului. Deci Mercedesul sur mergea pe Ștefan cel Mare. De pe Eminescu a ieșit unul cu viteză, un alt Mercedes, l-a lovit pe ăsta, l-a aruncat și în celălalt două. Potrivit reprezentanților Inspectoratului Național de Patrulare, șoferul care a provocat accidentul riscă o amendă de 1000 de lei și 7 puncte de penalizare.